Situația deloc de neglijată a oamenilor care duc lipsa podului nerefăcut i-a determinat pe reprezentanții primăriei Buzău, ai Consiliului Județean, ai primăriei Vadupașii și ai Transbus să ia măsuri privind extinderea ariei de operare pentru autobuzele din municipiul nostru. Astfel, societatea Transbus a decis ca autobuzele sale să efectueze curse până în comuna Vadupașii. Vom extinde transportul în comun cu Transbuzul și la Vadupașii, având în vedere problemele deosebite care sunt acum acolo, respectiv mulțime de elevi care studiază la școlile din Buzău și alte persoane traversează pe lângă calea ferată podul de la Vadupașii, ceea ce este un pericol, Doamne ferește, chiar mortal poate fi. Primăria Buzău și Transbuz au venit cu această ofertă ca o linie de autobuz municipal să meargă pe șoseaua europeană până la intersecția cu DJ203K, apoi spre Focșenei, Vadupa și Scurtești, Tâncești dimineața și după amiaza, când este traficul mai intens.